atât de ușor. Cel ce o caută cu tot din adisul trebuie să vină la-l vieții izvor. El se teme de Domnul și e supusă, se încrede în El neîncetat. Bărbatul îi laudă, îi aduce, se încrede în ea și binecuvântat. Se încrede în ea și binecuvântat. O femeie cinstită e o binecuvântare, căci ea se îngrăzește de casa ei. Ea nu stă nici când nepăsătoare, ci face mult bine bărbatului ei. Ea se teme de Domnul și e supusă, se încrede în El neîncetat. Bărbatul îi laudă, îi aduce, se încrede în ea și binecuvântat. Se încrede în ea și binecuvântat. Cu mâini harnice și chibzuință ea face rost de mari bogății. Brațul și întinde prin credință ca să ajute pe cei necăjiți.